Salut și bine ați venit pe 10 la info.com. Eu sunt Paul Sumeșan și în acest videoclip vom trece la următorul capitol, și anume generările de matrici. Acest capitol în mare parte se bazează pe faptul că dându-se o anumită regulă, noi vom genera din cod matricile, adică fără să ni se dea vreo matrice în prealabil, pur și simplu ne zice în cerința problemei pentru n elemente, nu știu, generați o matrice care memorează cel mai mic, cea mai mică valoare între indicii acelei linii și coloane, adică dintre I și J, pentru fiecare element, care este și problema GenMat1. Înainte să fac această problemă, vreau să vă arăt în primul rând cam cu ce se mănâncă acest lucru. Adică voi șterge tot ce avem aici, inclusiv asta. Îmi voi lua o matrice de 101 pe 101, să zicem, deși nu-mi trebuie, pentru că prima dată vreau, ca de obicei, să discutăm puțin despre ce înseamnă aceste generări de matrice. Și eu aici nu o să citesc matricea, îmi voi citi doar n-ul. Și eu citind n-ul acesta, să zicem, vreau pe fiecare linie să afișez cumva crescător toate numerele, de la 1 la efectiv de la 1 la n ori n, să fie crescător pe fiecare linie, așa, una sub alta. Și eu, fără să mi se dea matricea în prealabil, eu trebuie să afișez o matrice care respectă această condiție. Desigur că îmi voi lua un contor egal cu 1, voi face acel for int i egal cu 1 i mai mic sau egal decât m plus i, for int j egal cu 1 j mai mic sau egal decât m plus j, și vreau pur și simplu să afișez numele de la 1 la n ori n, crescător pe fiecare linie. Adică ca și cum le-aș avea într-un linie și după fiecare n elemente le dau enter și continui de jos. Și pentru acest lucru o să fac cu a de i de j egal cu contor și să dăm un contor plus aici. Și după aceea, desigur, bine, asta cred că este cea mai simplă problemă posibilă de generare de matrici, însă am vrut să vă arăt. La acest capitol sunt foarte multe probleme care s-au dat la BAC. Aparent, propunătorilor subiectelor de BAC le place să dea astfel de probleme care presupune generarea matricilor. Eu aici vreau să vă arăt. Desigur, pentru un n dat, nu se va afișa o matrice care are toate elementele de la 1 la n ori n. Adică, nu știu, pentru 5 o să avem toate elementele de la 1 la 25 puse una sub alta, am uitat să dau spațiu. Dar vedeți, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Și am generat matricea, nu am pus aici spațiu, de-aia arată așa. Și cam asta este ideea. O să vă mai arăt o dată cu spațiu. Vedeți, este matricea de la numerele de la 1 la n ori n, puse așa crescător pe fiecare linie. Da. Bun, haideți, nu mai are sens să pierdem timp rezolvând probleme fără o utilitate practică foarte bună. Haideți direct să mergem pe PB-Info și să vedem ce ne cere la prima problemă. GenMat1, desigur încep cu ea, este dată la bacalaureat în 2009, nici nu cred că e dată la bacalaureat, este în subiectele propuse pentru bacalaureat, dar nu are acest lucru relevanță. Și scrie în program și de tastatură două numere naturale, n-ule n și m, și construiește în memorie, apoi afișează matrice cu a cu n linii numărate de la 1 la n și m coloane numărate de la 1 la m, cu probabilitatea că fiecare element a de i și mai cea mai mică valoare între valorile indicilor i și j. Și mie o să-mi dea 4 și 5, adică o să am o matrice care nu este pătratică. Bine, vedeți că matricile mele o să o las de 100 pe 100 pentru că probabil în viitor voi avea nevoie și de matrici mai mari și de asta o las atât de mare. Și desigur, dându-se doar în CM, eu va trebui să îmi generez această matrice. Mai mic sau egal decât m. Mă scuzați, am stat mult la matricile pătratice. A de i și j este egal cu minimul dintre i și j. Minimul e o funcție care ne returnează minimul dintre i și j. Și desigur aici am lăsat prea mult spațiu. Acum voi afișa matricea noastră. Plus i și o să dăm și endline. For int j egal cu 1, j mai mic sau egal decât m plus j. Cout a de i și j. Și asta este, astea sunt problemele.
Pentru 4 și 5 știm ce trebuie să afișeze și ne afișează corect ce trebuie să afișăm. O să luăm problema să o punem pe PB-Info. Bine, la acest capitol teoretic n-ați avea foarte mare nevoie de ajutorul meu, având în vedere că v-am arătat celelalte capitole, însă desigur voi rezolva și eu câteva probleme cu voi, dar probabil mai mult de 2 videoclipuri de 20 de minute nu voi sta aici. Haideți să vedem GenMat 2, o altă variantă dată la bacalaureat. Scrieți un program care... ce vreau să vă mai spun este dacă cumva vreodată nu vă prindeți care este regula sau ceva, intrați pe 10lainfo.com, deja știți, și acolo găsiți rezolvările la toate problemele astea. Deci absolut toate rezolvările care le am eu de 100 le găsiți și pe 10lainfo.com și nu pentru că eu le-am furat de acolo, pentru că eu și cu ajutorul unor colegi de-a mei le-am pus acolo și sunt soluțiile noastre și cu siguranță este o reuniune de soluții ale tuturor, nu o intersecție, deci toate soluțiile pe care le vedeți aici ca fiind cu 100 de puncte la mine pe info, le găsiți cu siguranță și pe 10lainfo.com. Creați un program care citește la tastatură în număr natural și construiește memorie o matrice cu n linii și n coloane, ale cărei elemente vor fi valori după cum urmează. Elementele aflate pe diagonala principală a matricei vor primi valoarea 0, elementele de pe prima coloană, cu excepția celui aflat pe diagonala principală, va primi valoarea n, elementele de pe a doua coloană, cu excepția celui aflat pe diagonala principală, vor primi n-1 și tot așa până la 1. Deci e pătratică matricea și vedeți că avem 0 pe diagonala principală și așa. Bun, pentru ușurință vom pune prima dată 4, 3, 2, 1 și doar după aceea vom pune zerourile pentru că alea trebuie să fie neatinse de noi. Desigur aici vom merge până la n și asta este afișarea. Deci, cum ne spune și propunătorul acestei probleme, vom avea j egal cu 1 j mai mic sau egal decât n plus plus j. For int i egal cu 1 i mai mic sau egal decât n plus plus i, a de i de j, a de i de j este egal cu n minus j plus 1, adică fix răsturnat. În loc de 1 o să pună 4, în loc de 2 o să pună 3. Așa. Și, desigur, după aceea o să mergem să facem diagonala principală. E mai mic sau egal decât n plus plus i. Asta e cel mai ușor mod de a parcurge diagonala principală, a de i de egal cu 0. Și, desigur, adică știți că elementele trebuie să fie egale și atunci mă duc de la 1 la 4, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Și e cel mai rapid mod fără să parcurg toată matricea. O să fac aici o parcurgere normală în care o să-mi afișez matricea mea. Mă scuzați. Și o să punem aici spațiu. Da, cam asta ar fi rezolvarea acestei probleme. Pentru 4 vedem aici jos ce trebuie să ne afișeze problema noastră, dacă desigur am rezolvat-o corect. Și pentru 4 ne afișează ce trebuie să ne afișeze, deci înseamnă că cel mai probabil este rezolvată corect problema. Adăugăm soluția și, desigur, dacă este totul corect, luăm 100 de puncte. Interesant că sunt astfel de probleme ușurici date la bacalaureat fără nicio problemă. Haideți că mai sar peste câteva, mergem direct la GenMat 6. Nu știu, astea de aici vi le las vouă, sunt probabil tot la fel de ușor, nici nu mai citesc acum. GenMat 6. Scrieți un program care citează un număr natural de nul n cu exact 5 cifre și construiește un tablou bidimensional complet cu cifrele numărului dat după o regulă precizată. Haideți să vedem care este această regulă precizată. Bine, probabil deja am văzut care e treaba, dar nu contează. Cu exact 5 cifre și construiește în memorie o matrice cu 6 linii și 6 coloane, care elemente vor fi valori după cum elementele aflate pe diagonale principale sunt toate nule, elementele de pe linia 1 aflate deasupra diagonale principale, precum și elementele de pe coloana 1 sub diagonala principală vor avea aflate sub diagonala principală au toate valorile egale cu cifra unităților lui n, elementele de pe a doua cu cifra zecilor bănuiesc și tot așa. Adică vom vedea aici că avem
prima linie și prima coloană cifra unităților, a doua linie, a doua coloană cifra zecilor și tot așa mai departe. Și desigur, din nou, pentru ușurință, voi parcurge până la 5 această matrice, adică nu până la 5, până la 6, dar desigur pe linia 6 nu voi mai pune nimic, va rămâne 0. Și ce se va întâmpla? Adică pentru linia 1 sau coloana 1, pentru minimul dintre linie și coloană, exact ce am folosit dincolo, vom pune ultima cifră. Bun, haideți să vedem cum rezolvăm și această problemă. Este din nou, aici se va citi un număr natural n. Bine, aici măcar nu mai am nevoie de o matrice așa mare, dar nu contează. Zice că toate numerele sunt de 5 cifre. O să avem un citire a lui n. Ne zice că deci, cu exact 5 cifre. Ok. Deci e cât se poate de simplu, nici măcar nu ne dă cu un număr variabil de cifre ca să varieze dimensiunile matricii. Bun. Și să vedem ce avem de făcut în condițiile de față. Deci am de împus cifra unităților pe prima linie și prima coloană. Păi având în vedere că este număr fix de cifre și măcar n-are sens să încerc să fac o generalizare, pur și simplu o să fac aici un for int i egal cu 1 i mai mic sau egal decât m plus i, în care, desigur, a de 1 și i egal cu a de i și 1 egal cu n modulo 10. Desigur, aici voi face n slash egal 10 și voi lua chestia asta de exact 5 ori a de 2, 2, a de 3, 3, a de 4, 4, să mai dau o dată cum avem a de 5, 5 și desigur asta mi este matricea. După aceea să nu uităm să parcurgem matricea int egal cu 1 i mai mic sau egal decât 6 plus i, a de i de i egal cu 0. Haideți să vedem dacă este rezolvată. Nici măcar n-am afișat matricea. Trebuie să mă întorc aici. O să închidem execuția și trebuie desigur să afișăm matricea noastră. For int i egal cu 1 i mai mic sau egal decât n mai mic sau egal decât 6 plus i cout end line de asemenea. For int j egal cu 1 j mai mic sau egal decât 6 plus j cout a de i de j și o să dăm un enter și aici am văzut că am greșit, aici este vorba de 6 6 6 6 adică sigur avem 6 linii 6 coloane. Bun, haideți să vedem dacă pentru 2 8 7 3 1 am citit n-ul, dar am declarat acest n, îl citesc pe n, desigur și aici va fi 6. Va fi vorba de 6. 2 8 7 3 1 și corect, da. Am greșit aici. Pentru că o să mă duc pe linia 1, coloana 1. După ce mă duc pe linia 1, coloana 1, aici să fie linia 2, coloana 2. Și elementele o să fie de la 2, 3, 4, bine. 3, 4 și 5. Desigur, aici o să fiu elementul 5, 5, 5, 6 și 5, 5, 5, 6, 5. Da, este... nu m-am gândit foarte atent la acest aspect. 2, 8, 7, 3, 1. Și acum vedeți că am obținut corect această matrice pe care voiam să o obținem.
cum spuneam aici, nu aveți foarte mare nevoie de mine, pur și simplu vă gândiți logic cum este treaba cu aceste reguli pe care le avem aici și le încercați să le implementați cât mai corect. Haideți să mergem să mai rezolv una. Nu mai stau încă nu cred că este necesar să mai stau încă un videoclip la acest capitol pentru că sunt pur și simplu subiecte de bacalaureat pe care le puteți rezolva voi fără nicio problemă. Haideți să vedem, uitați, scrieți programa care citește la tastatură două nume naturale, nenumere și și construiește în memorie și apoi afișează matrice A cu N linii și M coloane, astfel încât prin parcurgerea acesteia linie cu linie de sus în jos și fiecare linie de la stânga la dreapta se obțin ordine descrescătoare numere de la 1 la N. Adică aproape matricea pe care am făcut-o noi inițial în exemplu pe care vi l-am arătat prima dată. O să mai avem și un M aici. Desigur aici o să avem și un M. O să ne declarăm un contor egal cu N ori M. For int i egal cu 1 mai x egal decât N plus i. For int j egal cu 1 j mai x egal decât M plus j, a de i de j este egal cu contor și o să facem contor minus minus. Desigur, și aici va trebui să afișăm matricea noastră, să nu uităm despre aceste lucruri. Int j egal cu 1 j mai x egal decât M plus j, cout a de i de j și un spațiu, desigur. Da. Și cam asta este 4 și 3 și vrem să vedem dacă ne afișează matricea aici pusă. Vedeți că rulează corect, deci o pot lua să o pun pe pb-info. Sunt subiecte de bug. Bug este cât se poate de ușor, adică nu ar trebui să vă faceți probleme pentru bug. Dacă reușiți să parcurgeți cu succes toate cursurile pe care le voi pune eu până la finalul clasei a 11-a, pentru că bacul este din C++, după cum probabil bine știți. O să mai sar câteva probleme și nu știu, o să mergem la GenMat 26 pentru că este un subiect de bug mai recent și este ultima problemă pe care vreau să o fac. Deci, scrieți un program ce citează tastatură număr natural n, apoi n nume naturale din intervalul 0, 10 la 4, reprezentând de la stânga la dreapta în această ordine valorile elementelor aflate pe prima linie a unui tablou bidimensional cu n linii și n coloane. Programul construiește în memorie tabloul inițializând celelalte elemente, astfel încât fiecare linie să se obțină prin permutarea circulară a elementelor liniei anterioare de la stânga la dreapta cu o poziție. Programul așează pe ecran tabloul obținând fiecare linie a tabloului pe câte o linie a ecranului, reprezentând pe aceeași linie elementele pe aceeași linie fiind separate prin câte un spațiu. O să avem 4, vedeți aici elementele și non-stop o să îl permut, adică o să le duc pe toate elementele dinainte de ultimul un pas mai încolo și desigur o să-l aduc pe 2 și o să-l bag acolo. Cât se poate de simplu. Voi avea nevoie de... Este și ultima problemă pe care o rezolv de aici, pentru că restul vi le las, vă consider că am făcut suficient de mult la vectori, astfel încât să vă descurcați fără prea mari dificultăți în rezolvarea acestor probleme. De asemenea, dacă aveți întrebări la vreo problemă, fie lăsați pe canalul nostru de YouTube în secțiunea de comentarii o întrebare, fie mergeți pe 10 la info să vă inspirați din soluțiile pe care le-am pus acolo, orice ați alege, nu ezitați să faceți acest lucru pentru că noi vă stăm la dispoziție cu absolut toate resursele de care dispunem. Ok, și care este aici ideea? O să citim acest N și desigur o să-mi citesc prima linie a vectorului meu. For int egal cu 1 mai x egal decât n plus i. Asta o să fie puțin trasă de păr în sensul că vreau să o fac într-o complexitate spațiu cât mai mică, adică aici pot să-mi declar încă un vector și non-stop să pun vectorul ăsta, însă prefer să-mi declar prima linie a matricii și după aceea de la linia a doua desigur îmi voi permuta circular elementele citite aici. Bun, și haideți să vedem cum facem acest lucru. În primul și în primul rând
j egal cu 1, j mai mic sau egal decât m plus plus j, a de i de j va fi egal cu a de i minus 1 de j. Prima dată îi dăm acestuia elementele astea. După aceea vreau absolut toate elemente int cu, copia ultimului element, să fie egal cu a de i de n, copia ultimului. După aceea pe toate elementele de la 1 j egal cu 1 j mai mic sau egal mai mic strict decât n plus plus j, a de i de j, a de i de j plus 1 egal cu a de i de j. Adică, ce se întâmplă aici? Elementul următor. Nu-i bine ce am făcut, stați un pic. Nu, trebuie să vin invers. For int j egal cu n minus 1, j mai mare sau egal decât 1, minus minus j, aici e mai mare sau egal. Mai mare sau egal decât 2. A de i de j este egal, desigur, cu a de i minus 1 de j. Am mutat toate cu ajutorul acestui lucru am mutat absolut toate elementele câte o poziție mai încolo și după ce am făcut acest lucru, desigur, lui a de i de 1 va primi valoarea cu, adică copia ultimului element. Și cu ajutorul acestui lucru voi obține complet vectorul meu. E egal cu 1 mai mic sau egal decât m plus plus i cout end line. For int j egal cu 1, j mai mic sau egal decât m plus plus j, o să afișăm a de i de j și un spațiu. Și înainte să închei, vreau să mai explic o dată ce am făcut aici. Deci, în primul rând, fiecare linie a tabloului va fi linia de sus. După aceea, o să mut toate elementele cu câte o valoare, câte o valoare spre capătul vectorului meu și după aceea primul element o să-i dau valoarea cu, adică copia ultimului. Haideți să vedem dacă funcționează corect. De ce nu mi-afișează matricea? Stați să vedem ce am făcut aici. Am citit n-ul meu, mi-am citit elementele primei linii, care îmi sunt elementele de acolo. Bun, haideți să-i mai dau o dată run, că ceva nu a funcționat cum ar fi trebuit. Deci, cum să nu afișeze nimic? Asta e o glumă proastă. Bun, deci mă mai uit o dată peste ea. Am declarat A-ul, am declarat N-ul, citesc N-ul, I de la 1 la N plus plus I, o să citim A de 1 și adică linia 1, desigur. Mi-am citit linia 1. Pentru I egal cu 2, I mai mic sau egal decât N plus plus I, o să avem un J plus plus J aici, desigur. O să citim elementul A de I de J, A de I minus 1, o să-i dăm lui A de I de J, A de I minus 1 de J. Să facem o copie ultimului element și, desigur, da, deci am greșit acolo, am pus din greșeală I++ și îmi dădea o buclă infinită. Și, desigur, dacă ci 1, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2. Bun. Atunci aici nu am făcut corect această mutare a tuturor elementelor. Haideți să mă mai uit o dată. Am asta. Bun. A de I de J, adică ăsta e egal cu anteriorul. Da? Ăsta e egal cu anteriorul, ăsta e egal cu anteriorul și desigur după aceea A de I de 1. Da, normal că am greșit. Ai. Mă scuzați. Da, deci era J minus 1, nu I minus 1, din grabă am omis acel lucru. Da, și acum cu siguranță avem rezolvarea corectă, nici nu mă mai uit dacă e corectă, că 100% este corectă. Bun, și cam asta ar fi rezolvarea acestei probleme. Aveți mare grijă la toate aceste aspecte. Nu știu, astăzi sunt puțin împrăștiat.
nu cred că e cu fișiere de fapt, da, nu este cu fișiere. Astăzi am fost puțin prăștean, nu știu ce e cu mine. Însă vedeți că am luat 100 de puncte. Vă mulțumesc mult pentru vizionare, cam asta a fost pentru generarea matricilor. Vom face desigur o recapitulare a matricilor scurtă, parcurgând poate câteva probleme diverse și după aceea vedem dacă mai facem operațiile pe bit. Teoretic astea nu se cer la școală, nu se fac nici la BAC, nu se cer niciunde, nu se cer operațiile pe bit. Sunt cumva așa materie în plus, deci nu cred că o să o fac pentru voi la momentul actual, însă pentru cei care vor să meargă la Olimpiadă este interesant să parcurgem câteva operații pe biți. Bun, deci încă n-am chiar terminat clasa nouă, vreau să facem o recapitulare la tot ce am făcut și după aceea vedem cum facem mai departe. Mulțumesc mult pentru vizionare, dacă ați găsit util acest videoclip, nu uitați să dați like și subscribe. Eu am fost Paul Semeșan și ne vedem în următorul videoclip. Să aveți o zi minunată!